bună, Dimi. Ora 2, Piatra Neamț, am luat cafeaua, am plecat. Cheers! Aventura asta înceapă. Dragi prieteni, bine ne-am găsit într-o altă aventură pe două roți, de această dată în Dolomiți. De mult timp ne dorim o asemenea călătorie, însă pe cea de acum am pregătit-o în mai puțin de o lună de zile și iată-ne la drum. Am decis ca până în Italia să facem tranzitul României, Ungariei, Croației și Sloveniei pe 4 roți, de aceea am așezat pe platformă motocicleta până la poalele Dolomiților, respectiv în Belluno, Italia, localitatea în care poposim timp de 4 nopți pe parcursul aventurii noastre. Primele 2 nopți le dormim la Dolomites Nice One Apartments, un loc unde cazarea este de 5 stele și ne simțim extraordinar. Mai mult de atât, pe perioada tranzitului de 6 zile în Dolomiți, lăsăm mașina parcată în siguranță împreună cu remorca în curtea unității. Allora, ci siamo arrivati. Domani è il primo giorno con la moto. Adică am ajuns și de mâine ne dăm cu motoreta. Hai, lasă filmarea și treci la treabă. Da, acum. Hai. Ziua a treia a vacanței noastre este prima zi pe 2 roți, însă numerotăm zilele în funcție de data la care am plecat de acasă, așadar ziua 3 o petrecem în inima Dolomiților pe motocicletă. Primul pas montan ce îl bifăm este pasul Pordoi, la altitudinea de 2239 de metri. Pordoi este o trecătoare situată între grupul Sela în nord și grupul Marmolada în sud, iar drumul care traversează trecătoarea leagă orașele Araba de Canațe. Vremea este destul de bună, însă norii acoperă piscurile înalte ale munților, așadar nu putem vedea linia orizontului crestată de vârfurile montane. Cu toate că norii sunt din ce în ce mai densi, noi continuăm să urmăm unul dintre cele mai cunoscute trasee ale Dolomiților, unde întâlnim sute de motocicliști într-o singură zi. Următorul obiectiv este pasul Sela, până acolo însă rămânem impresionați de majestuositatea munților care își ridică pereții semeți la înălțimi de peste 2000 de metri cu diferențe de nivel de peste 300 de metri, cât și a serpentinilor care, la fel, ne taie răsuflarea atunci când privim în jos spre locurile de unde am venit.
Pasul Sela este un pas de munte înalt situat la altitudinea de 2244 de metri între provinciile Trentino și Tirolul de Sud din Italia, iar împreună cu pasul Pordoi, pasul Gardena și pasul Campolongo formează un patrulater în jurul grupului montan Sela. Pe măsură ce înaintăm, cerul se înseninează și începem să gustăm din măreția munților, cât și din splendoarea calității asfaltului de pe curbile care subliniază infrastructura rutieră turistică de 5 stele a Italiei. Iată, ne ajuns și la 2136 de metri în pasul Gardena, trecătoarea ce leagă Selva în Val Gardena pe partea de vest cu Corvara în Val Badia. Încercăm să facem un traseu circular pentru ca diseară să înoptăm din nou la Belluno, așadar, al nostru giro prin Dolomiți continuă cu peisaje și amintiri de neuitat. După cum observați, încercăm să surprindem cu drona diferite zone ale traseelor ce le-am ales să le tranzităm. De fiecare dată descoperim ceva fascinant în fiecare înălțare a dronei, câștigând perspective care nu pot fi observate de la nivelul asfaltului. De aceea subliniem faptul că în călătoria noastră nu există cel mai frumos traseu, nu există cel mai spectaculos traseu, nu există cel traseu. Fiecare trecătoare montană are particularitățile și calitățile sale unice, amintirile și trăirile de acolo fiind la fiecare în parte ceva special. Următoarele două trecători montane sunt foarte apropiate, dar și deosebite, deoarece vegetația în această zonă este alpină și te simți cu adevărat în creierul munților. Bun găsit Val Parola Pass, la altitudinea de 2192 de metri. Trecătoarea se află puțin la vest de pasul Falzarego, 2105 metri, Cabana Rifugio Passo Val Parola fiind situată direct în pas. Din bifurcația de pe Falzarego, continuăm spre Cortina d'Ampezzo, una dintre cele mai cunoscute stațiuni montane din Alpi. Până acolo, peisajele rămân în continuare surprinzător de spectaculoase. Cortina d'Ampezzo este un oraș aflat în sudul Alpilor Dolomiți italieni și provincia Belluno, la altitudinea de 1224 de metri. Situată în inima Dolomiților, într-o vale alpină, este o stațiune populară cunoscută mai ales pentru sporturile de iarnă. După ce Jocurile Olimpice programate pentru 1944 au fost anulate din cauza celui de-al doilea război mondial, Cortina d'Ampezzo a găzduit Jocurile Olimpice de iarnă din 1956. Aici s-au turnat mai multe filme, cum ar fi Pantera Roz în 1963, James Bond, Doar pentru ochii tăi, 1981 și unele din scenele din filmul Cățărătorul cu Sylvester Stallone.
După o mică pauză în care am servit o pizza, facem o cale întoarsă pentru 8 km, după care am făcut stânga pe SP638 către Jiao Pass. Vremea, cât și temperatura sunt perfecte și cu toate că suntem în prima zi pe două roți și am făcut aproape 75% din traseu, parcă ar mai merge cel puțin încă pe atâtea trăiri minunate pe două roți pentru o singură zi. Iată-ne și în Jiao Pass, la 2236 de metri altitudine, trecătoarea ce leagă Cortina d'Ampezzo de Colle Santa Lucia și Selva di Cadore. Este situat în centrul unei vaste pășuni montane, aici putând fi admirate în toată splendoarea lor văcuțele Holstein, acestea dând o culoare și un efect special peisajelor montane specifice Alpilor. Ne întoarcem spre Belluno și trecem din nou prin Aleghe, un orășel foarte cochet situat pe malul lacului cu același nume. Aici serile de promenadă cu siguranță sunt speciale, deoarece se îmbină foarte interesant faleza de pe malul lacului cu aerul răcoros de la poalele masivului Civetta, cu piscuri de peste 2000 de metri, situate în imediata vecinătate, la doar câteva sute de metri departare. Iată-ne ajungi din nou la cazare și dacă încă lumina zilei ne permite, furăm cu drona câteva cadre cu dolomiții de deasupra orașului Belluno, de la frumoasa proprietatea lui Cristian. Cina o luăm în centrul vechi din oraș, unde bem și o bere rece, după care revenim la cazare pentru a ne reîncărca bateriile pentru următoarea zi în care părăsim Belluno pentru următoarele 3 nopți. Țineți aproape cu subscribe pe canal pentru a urmări următorul episod al aventurii noastre în Dolomiți. Până data viitoare, ride safe și alege viața!